Salutare toată lumea, eu sunt Nicoleta și astăzi sunt pe o mapă cu Cătălina. Da, bună! Bună! Stai. Upsi, scuzați-mă, dar am și filmarea pornită și nu-mi dau seama care e direcția. Scoate-te și pune înapoi. Ce m-am stăpânit. Ce ai, mă, Cătă, mă? Au. Bun, acum ce facem? Începem o să... Oh, uite un cave. Și coal. Uite coal. Uite coal. Sus. Sus pe munte. Apă. Așa îl cheamă pe schelete? Apă? Am auzit și eu. Sparge lemn. Cătă. Nu putem lua cărbunele fără lemn. mai întâi pe munte. Păi, cum îl spargi? Îl spargi cu mâna? Nu, sparg. Aoleu, făcută. Omoară, o să avem nevoie de mâncare. Și o găină. Și că noi avem chestii, avem imagini diferite chiar acum, nu? Dom'le, ce mă enervează, că am o lag. Cătă. Filmez. Cătă. Da. Vină înapoi jos, că avem imagini diferite și asta nu e bine. Că lumea se va întreba, dar ce are Cătălina acolo de nu vedem noi? Sau ăia se vor întreba, ce face Nicoleta și nu vedem noi? Dar oricum facem lucruri diferite și să găsiți episoade diferite. Cătă, trebuie să lucrăm împreună. Da, dar am plecat prin ușa. Ai plecat la mama naibii. Nu, uite, eu sunt lângă tine. Aleluia! Unde ești? Unde ești? Unde ești? Mori. Unde ești? Uite-te. Cătă. Uite. Nu ai un chip. Zi numele de scenă. Nu m-am obișnuit să spun Cătă lui Ileana cu Sânzeana. Au, vezi că mă cheamă și Ileana. Pe bune? Da. Stai, ia, pune pauză. Ok, ne-am întors. Am pus eu o întrebare care nu trebuie nici... Țineți gura închisă, fă. Da, eu nu zic nimica. O să las canalul în descriere, în care și canal. Wow, ne mirăm. Haide, toată lumea să te mire. Eu chiar am tușit. Sper. Am văzut. Stai! Au, ce mama naibii mă uit. Creeper! Prepper! A murit prepperul. Păi nu, l-am dat pe pispuri, citea. M-a speriat. Deci nu m-ați speriat, nu știam ce dă în mine. Stai, what? Stai un pic, am sonorul prea tare, what? Ai sonorul prea tare, bravo. Gigi mie. Stai că am eu lemn. O să fac un pickaxe. Asta e să nu-ți dea... Bă, da, poți să cânti. Dar nu cânta. Poți să cânti, dar nu cânta. Bun. Cătă, vino aici. Nu, cânti în gând. Cântă în gând. Vino aici. Deci sunt aici, în afară. Dar vino aici. Băi. Ești chiar prostuță ca să nu zic altceva. Mă rog. Stai, abonații mei, stai un pic, să ne prezentăm fiecare. Eu pentru abonații tăi și tu pentru ai mei. Prezintă-te tu prima. Ce să spun? Ceva despre tine. Bună, eu sunt nu știu ce, fac nu știu ce, la nu știu ce. Bun, eu sunt Cătălina. Mă rog, numele de canal e Ileana Căsânzeana și restul Cătălina. Să nu spuneți acum că e Cătălina, mă rog. Și eu fac mai mult gaming. O să fac Nicoleta IT. Așa mi-am pus eu numele. Deci, te rog eu frumos. Adică, stai, Cătă, uite. Stai să dau iteme. Unde fugi? Speriat. Fato, ia-ți itemele, Fato. Ok, tu te-ai prezentat. Deci, mai pe scurt. Ea e Ileana Cosânzeana, a.k.a. Cătălina, a.k.a. Ileana YouTube. Nu, a.k.a. înseamnă adică mai prescurtat. Care are un canal pe nume... Toporul. Păi nu am făcut topor. Scuze. N-am făcut topor. Acum trebuie să mă prezint eu. Bine că eu știu să mă prezint. Deci, eu sunt Nicoleta, a.k.a. Nicoleta Plays Minecraft, a.k.a. Nicoleta YouTube. Iar eu fac numai gaming. Și câte abonați ai tu? Eu? Tu. Nu știu,
Dar poate să ținem mai mulți. Eu am, cred că 30 sau 33 și acum efectiv ți-am făcut promovare. 2 sau 3? Păi da, nu mai fac video. Haide. Clipuri. Au! Scuze, mi s-a blocat tableta și credeam că ți-am dat clip. Haide, vino aici, trebuie să luăm Ironul. Da, și tocmai am spus Ironul. Ironul. Ironie. Nu ironie. Ironul. Unde te-ai dus tu? În fundul peșterii. De ce? Ca să mă ascult. Acolo se spawnează cei mai mulți mobi. Unde-i creeper-ul? Creeper-ul. Creeper! Creeper-ul. Creeper! Altă peșteră. Creeper-ul. Creeper-ul. Cătă, dacă nu vii aici, eu te bat. Și închid video-ul și nu mai filmăm și ne facem ca dracu. Căul, pe bune, chiar ai trecut pe lângă el. Da, știu. Să fac torți. De bifă. Ai trecut și pe lângă atâta iron. Da, și Dă și mie mâncare, că nu mi se duce. am mâncat-o deja. A, firea tu să fii, fă. Ai zis, fă. Știi? Știam. Ironisă. Ironie, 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 ironie. Oh-oh. Ce? Oh-oh. Ironie, ironie. Oh-oh. A, am căzut. Lavă, lavă. Au, au, au. Eu sunt peste tine, sunt deasupra ta. Deci, fă. Vino jos. Levitez. Deci. Bună, Fato! Treci încă, Fato. Dă și mie mâncare, Fato. Ai mâncare? N-am nimic pe piele. Nu, eu vreau mâncare, nu piele. Firea tu, dracu, să fii. Dar nu mai înjura, te rog eu. Abonații cred că s-au obișnuit cu mine înjurând. Eu nu înjur. Bine, înjurând, nu înjur așa de tare, dar cred că v-ați prins. Stai, acolo e dead end. Da, nu. Ba da, n-are rost să mă mai duc și eu. Ajutor! Sparge niște blocuri. Că ai pucax. Ai pucax. Ai puc. Pucax. Pucax. Ai puc. Stai, mamă cât am mai lagul. Unde? Ce câtace? Lacul? Lagul. Lagul, mă. What? De la unghii. What? What? Nu te mai mira așa. Am înțeles lac. Doamne feri. Doamne feri. Doamne feri. Doamne feri. Dar stai, fată, mai încet. Că ai trecut pe lângă Iron. Și să trec. În continuare. Aoleu. Iron. Că închizi videoul, nu mai faci așa. Am găsit lumina. Am găsit lavă. Păi dacă ai găsit lumină normal, ai găsit lavă. Putem să găsim și... Ah, fuck! Câtă baterie ai tu? Nu știu. Stai, oprim filmarea un pic și revenim. Gata, am revenit. Da, am revenit, toată lumea. Cătă, dă mâncare. Pe bune acum, nu glumesc, dă mâncare. Dar n-am mâncare. Te omori și dacă ai mâncare, atunci e grav. Da. Uite-te la mine la tabletă. Ia, dă tot inventarul. A, n-ai mâncare. Stai eu. Da, ca să filmăm noi două suntem foarte aproape. Și deja au trecut 8 minute, pe bune. La 14 minute nu mai e cum să-l mâncați pe YouTube. Ba da, eu am dat în așa fel încât să fie, să pot să-l fac de câte minute vreau. Dacă tot să te uiți la mine pe canal, l-am făcut o dată și de 20 de minute. Să nu-i face mie. O să-i fac și. Așa, stai să blocăm apele. Apele. Stai, Johnny, mă! Nu bă, care să nu sunt niciodată. Nu știu, dar nu prea vreau să filmăm. Tu chiar vrei să filmăm? Nu neapărat. Eu ziceam să filmăm cum îi jurăm pe aia de pe acoperiș, dar... Nu, ți-am zis că camera mea nu e gata. Nu, mă refeream acum, mi-a ținut de când nici nu era gata și de pe aia și... Dă-te! Era să cad a treia, a patra oară, cred. A treia, a patra oară, cred. Doamne. 3-4. Eu filmez de 9 minute, tu de cât timp filmezi? 9 minute. 9 minute 56. 57. 56. 59. 10 minute! Woo!
Eu, da, 10 minute. Ok, și ceva o să facem videoclipuri de 15 minute cu ea. Mai mult de 15 minute, dacă e distractiv. Nu prea e distractiv. Dead end, dead end. Dead end, da, mișto. Aoleu. Și am găsit vreo 5 de rânduri. Și am găsit cicoul. Minează. Da, minează-ți drumul spre libertate. Uite, un lag. Uite ce am găsit eu. Un lag? Nu, am găsit un bug. Ce? Am găsit un bug. Meche. Stai bine, bine mă sticker. Bravo ție, stau cu lag. Nu cu bug. Lag. Hai că eu am urcat. Ha! Am reușit? My God! Câte pauze cred că o să punem acum la tot video. Deja am văzut vreo 2-3. Deci stai, vrei să închidem video? Nu, dar dacă am filmat deja de 11 minute. Nu știu, aș spune să terminăm. Eu nu vreau să fac videoclipuri chiar așa lungi. Vrei să încheiem? Da. Ok, deci, cam atât a fost toată lumea. Eu și cu Ileana YouTube. Au, mai am 2 inimere. Scuze. Am început o melodie urâtă. Nu e melodie urâtă. E una foarte populară. Taci. Nu vrem să spunem asta. Ok, cam atât a fost cu episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare dacă strângem 5 like-uri la mine, 3 la ea. Nu, 10 la mine, 3 la ea. Nu, de fapt nu facem un număr de like-uri, pur și simplu. Dacă dați like-uri și lăsați și voi un comentariu, spuneți Ileana YouTube e cea mai proastă, Nicoleta YouTube e cea mai tare. Și aia invers. Da, mă omori. Uite așa ne omorăm la începutul episodului. Da, ok, deci cam atât a fost. Vă pup pe toți și eu și Ileana și am plecat. Pa, pa!